Fraților, am și așa aici forță, 11 cristale. Ia să vedem aici așa, avem din asta albastru. Oh, bravo, 6. Mă dau așa ca disperată, știi? Ia să vedem. Poate ne da din ăla, știi? Nu ne-a dat. Ia să intrăm acum frumos la rang. Mamă, aici așa rang frumos. Vegan. Cât de cât. Asta o să-l pun pe TikTok, că pe YouTube nu merge. Am vrea să pun și pe YouTube, dar nu merge. Pentru că vreau să fac de multe minute și nu merge, nu știu. Dau play și nu merge. Scuzați muzica de pe fondal, e sorul mea. Băi, fii atent, care e chestia când îi pune oamenii din alea de cristale sau bani. Când arată un scrit aici așa jos și mare, lung și albu, atunci a pus oamenii din alea. Dar când nu o arată, nu-i pune. Amor, nu a pus nimeni până acum, ce pune. Bă, ce pui, nu mai pune nimeni. Nu au pus nimeni firara, e dracu să fie. Da, și nu să-i de rang. Băi, nu știu, cred că campez. Nu. Nu sunt eu bun, dar bară și eu la pic. Da, cred că mor din prima ție. Sau și pe factorii, nu mă aruncă viața mea. Eu am prefere de mult, dar nu știu cum să bag grei să ducă mult la cap. Știu să bag grei la oameni, să știți voi, să-l fac mai bun, dar toată treaba e că nu știu că cum să bag grei să duc mai mult la cap. Asta e toată treaba, dar așa are știu să... Băi, sună albastră. Vedeți, când văd punctul ăsta roșu și mi le arată pe aici așa, zic că este killer, dar pentru că am eu ăla. Frumos, frumos. Thompson. Ăla e Pulmas. Îi zic Pulmas. Nu e o Pulmas. M-am înșelat în privința asta. Wow, scară. Bă, deci chinezii ăștia, știți voi ăstea pe TikTok. Dacă găsește o pușcă și omoară un killer cu ei și vede că e bun cu ea, ăștia nu mai dă. Ăștia joacă numai cu aia. Chinezii ăștia pe TikTok de bagă. Băi, fraților, eu, știți, nu sunt orice da rău de ferefire, bine. Sunt, dar nu rău. Și de-aia nu mă joc eu așa, să știți că am cristale multe, să fiu disperat de ferefire, nu. Le-am câștigat și eu așa la Acapaca. Țacapaca, adică. Am dat la roci și mi-a picat. Câte două, câte unul, să strânge, știți voi. Bai sap, cum zice ăla. Deci așa. Băi, stai bă că am uitat, nu stă pe limbă. Nu stă pe limbă, bă, putui. Nu mai știu cum o cheamă. Băi, aș vrea să închei video când dau buia, dar nu știu dacă dau. Dacă dau, dacă nu, bine.
Dacă nu, dacă dau, iar bine. Știți voi cum vine vorba. Așa. Băi, fraților, eu nu mai înțeleg TikTok-ul ăsta. Deci, eu când eram abonat la Cicalec Peace, le vedea numai pe el, așa. Acum, toată lumea l-a copiat pe ăla, nu mai suporta să-l privesc pe ăla, că mă enerva pe TikTok. M-a dezabonat de la el și acum am văd pe Marius Sălăgean, pe copii de-ăștia. Sărași de n-are și ei ce să mănânce, să bagă și ei pe TikTok cu mâncare. Oameni proști. Mai dau eu buia. Nu dau buia. Dacă mai era și eu cu echipă, dam și eu buia, dar nu sunt. Prost am fost, bă, măcața, că n-am dat și eu pe echipă. Bă, dar e mai bine, mă, singur. Așa stai și privești la aia și nici nu știi dacă scade rangul sau urcă. Așa singur mori și gata. Te bagă acolo așa. Bă, dar ce mișto este la făcut ăștia acum. Pentru că știți, la oamenii, la alții oameni, nu știu la voi, dar mie îmi bagă, când mă joc, îmi bagă câte 5 cristale. Adică 6 cristale. Nu 6 cristale. Nu cristale, din alea albastre, nu știu cum se numește. Iau-zâl, m-a văzut, mi-a dat-o. Oh, fuck, oh, man! Bă, frate, bă, cum mai avea asta la viață? Bă, ăsta e hacker. Dacă nu e ăsta hacker, nu mai sunt nimic. Ăsta e hacker, nu mai scrie nimic. Să mor de nu e hacker. Bă, voi ați avut vreodată LOL Box? Eu l-am avut. Ia să vedem. Bă, hai că e bine. Mă rog și eu la ram până ajung și eu de platină. Cine știe dacă ajung. Bine, am ajuns de platină 3. Nu știu acum dacă mai ajung. Da, fac eu un video când nu ajunge. Și ia să dăm aici, să vedem ce ne dă, ce ne pică. Bravo, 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 bun. Am tot costumul, dar nu lățim îmbrăcat. Ia să vedem ce avem aici. Băi, dar nu înțeleg de ce nu mi-a luat astea dacă nu este băgat ăla de vară. Bine, știu cum e vară. Și așa la... Ia, cred că ne-a dat o pensulă. Pensulă. Ne-a dat. Da, ne-a dat. Cred că ne-a dat. Două pensule frumos. Ia-ne de cum duceți-l cu ele pe la ăștia. Duce. Cu cine vorbești? Nu vorbesc cu nimeni. Te-ai de la televizor, mai sta cu ele stins. Las că-i dau eu. Gata, păi de patru.
Nu știu de voi, dar voi ați descoperit de chestia asta. Eu am văzut de dimineață. M-am sculat un pic pe TikTok. Băi, m-am hotărât și trec și eu level 42, 43, m-am chemat. Dar dacă nu credeți, uitați aici. Dacă nu credeți, aici. Unde scrie Diego. Pe mine mă cheamă Bărani Iannis, dar numai că așa m-a scris ei, că am dat să-mi fac ei un cont. Păi, recunosc, sunt nab. Bine, nu sunt. Dar nu mai dau eu capul când dăteam de mult, nu mai mă joc la ăla. Cum le cheamă, mă? Bă, dar am uitat cum le cheamă, ești prost. Bă, am uitat cum le cheamă, nu cred. Fraților, ia să scrieți voi mie în comentarii, vă rog frumos. Deci, când o ajunge până la asta, unde costumul... Când ajung pe la asta, îmi dă costumul ăsta, sau nu înțeleg că asta vreau să știu, dacă mi-l dă. Nu știu dacă mi-l dă, dar vreau să mă interesez. Bă, ăștia să iau și pe asta o iau? Nu, lasă că mi-i carga grade-ul. Că trebuie 12.000 și... Na, decât să păpădesc banii pe porcării de-aștia, mai bine îi dau acolo și mi-i carga grade-ul. Băi, fraților, vă spui ceva? Nu mai prăpădiți toate astea, că uitați, mai e 4 zile. Vedeți? Bine, 3. Că mâine vine a 3-a zi, poi mâine vine a 2-a zi și după aia vine... Bine, eu am dat-o pe asta, știi că asta te dă ei gratis. Și aia tot gratis te dă, nu mai le prăpădesc. Pentru că schimbă omul și poate să vă dea omul dacă aveți multe. Știți, apăsați de multe ori încercarea, știți voi. Vă aduce norocul. Ia, acum intru să văd dacă pune oamenii zale să câștig și eu de start 2 și cam ăsta e video. Dacă găsesc din alea. Acum mai intru poi marți. Bă, nu știu, mie îmi place să intre repede asta. Știi cum intră la training. Așa îmi place mie. Să intre repede, adică ai și apăsat și intrat. Să nu mai aștept nici măcar o secundă. Ai, bă, mai mă intră, bă, odată ăștia. Bă, ce pui mei, mă, gata, mă. Hai că dacă găsesc închei și eu video și mă duc și eu la vărul meu. Că e lângă mine aici. Mă duc și eu pe la el. Mamă! Băi, cred că nici nu mai apuc. Nu mai apuc. Mamă! Băi, deci v-am și zis că nu mai apuc. Hai, că ăsta e video. Hai, pa!